Ia zi, bebe. Ia zi, ce facem? E? E? Ia zi tu. Ce e acolo? Ce e acolo, mă? Ce e acolo, bebe? E? E? Oh, noroc, noroc. Aie? Și asta ce înseamnă să fie? E? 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 Ia zi. Ce? Ce, mă? E? E? Ce, mă? Ia zi. Hai, vorbim? Hai. Ag? Da? Altceva? Ce? Ce? Sunteți supărați? Gata. Gata, gata, gata. Oh, oh. De ce suntem supărați? Oh, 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 gata, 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 gata. Gata, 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 oh, ajungi. Nu ies cuvintele? Nu vrea? Nu vrea? Gata, gata. Oleu. Gata, gata. Gata, gata. Gata, ai dă trompeta. Gata, oh, oh, gata. Gata? A trecut? A trecut? Gata? Gata, gata. Oh, oh. Gata, gata. Oh, oh. Oh, că ne chinuim prea mult. Lei? Ce lei? Gata, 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 gata. Gata că am transpirat. Mai multe țipat. Gata, haide trompeta.